Salut copii! Eu sunt Alex și astăzi vom rezolva cu voi un test de clasa 9 de matematică. Adică un test similar cu testul de absolvire a gimnaziului. Și respectiv o să începem așa, de sus în jos, de la 1 la 12. O să rezolvăm cu explicații de rigoare. Uitați, primul item ne spune că avem un interval. Avem un interval de la 1 până la 12. Iată așa, interval semi-închis. Și trebuie să aflăm media aritmetică a numerelor naturale pare din intervalul dat. Hai să vedem care sunt numerele naturale pare aici. Înseamnă că noi trebuie să aflăm, hai să fie, este itemul 1, trebuie să aflăm media aritmetică. Și hai să vedem care sunt numerele pare aici. 2, 4, 6, 8, 10 și pentru că la 12 avem paranteză pătrată, o să fie și plus 12. Tot acestea supra. Și numărăm câte elemente avem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Supra 6. Supra 6. Este egal. Deci, de bază, le adunăm. Ai 2 plus 4 plus 6, 12, plus 8 e 20, plus 10 este 30, plus 12 este 42. 42 supra 6 și va fi egal cu 7. Iată așa un item ne spune la punctul 1. Punctul 2. Să se afle valoarea expresiei și dat o expresie e care este egal cu radical din 5 tot asta la puterea a 4 minus 2016 la puterea a 0. Este un exemplu de fapt care se învață încă în clasa a 7. Uitați-vă, radical din 5 la a 4, asta o să fie la noi 5 la a 2. Pentru că radicalul cumva îl reduce pe 4, că aici e ordinul 2 care nu se scrie. Iar orice număr la puterea 0 este 1. Vom avea 25 minus 1 egal cu 24. Și iată, itemul 2 este rezolvat. Aplicăm proprietățile puterii. Problema numărul 3 este o problemă cu procentul, unde noi o să facem proporție. Iată, avem o persoană a plecat la piață cu suma de 300 de lei. Dacă a cheltuit 45% din sumă, să se afle câți lei au rămas aceste persoane. Hai să vedem. Eu știu că 300 de lei, asta o să fie la noi 100%. Respectiv, dacă a cheltuit 45% din sumă, lui a rămas 55% necheltuite. Înseamnă că noi trebuie să calculăm, de fapt, nu 45%, dar 55%, cum mă întreabă câți lei a rămas. Așa, și cât o să fie de aici x egal? X va fi egal cu 300 înmulțit cu 55 supra 100. 100 cu 300 simplifică, rămâne 3, iar 3 înmulțit cu 55 o să fie 165 lei. Iată respectiv punctul 3 cu procentaje. Lungimea laturii unui pătrat s-a mărit cu 3/5 din aceasta. Perimetrul noului pătrat este egală cu 80 cm. Aflați lungimea laturii pătratului inițial. Respectiv, hai să facem așa. Fie x latura pătratului inițial. Latura pătratului inițial. Pătratului inițial. El s-a mărit cu 3/5. El s-a mărit cu 3/5, înseamnă că eu o să am x plus 3/5 din x. Sau asta va fi un x plus 3/5 din x, o să fie 5 pe 5x plus 3 pe 5, înseamnă că latura actuală a pătratului e 8/5x. Asta e pătratul nostru nou, are latura aceasta. Acum eu știu că perimetrul acestui pătrat este de 80 cm. Înseamnă că ai 4 laturi egal cu 80 de centimetri. Și avem o ecuație simplă de clasa 5-a. O să avem așa, că x de aici va fi egal cu 80 înmulțit cu 5
supra 4 înmulțit cu 8. Opt cu 80 se simplifică, rămâne 10. 10 cu 4 se simplifică, rămâne 5. Asta am 5 ori 5 pe 2. 25 pe 2. Sau va fi 12,5 cm. Hai să verificăm dacă nu am greșit noi undeva. Asta este testul 36, apropo, din Jaworski. Să vedem primele 4 exerciții, dacă avem soluțiile corespunzătoare. Deci avem 7 media, la punctul 2 avem 24, la punctul 3 165 de lei, iar la punctul 4, x, care este latura pătratului inițial, 12,5. Corect. Trecem la punctul 5. Trecem la punctul 5. Tatăl și fiul au împreună 60 de ani. Raportul vârstelor lor este de 2,75. Deci asta este problema aia care spuneam noi, să aplică cunoștințele de clasa 8 de rezolvarea sistemului de ecuații. Adică cumva noi trebuie să notăm fie x vârsta tatălui, iar y va fi vârsta fiului. Vârsta fiului. Aflați ce vârstă are în prezent fiecare și respectiv punctul B trebuie să vedem câți ani în urmă vârsta tatălui era de 3 ori mai mare decât vârsta fiului. Deci, eu știu că tatăl și fiul împreună. Hai să aflăm întâi vârsta în prezent a lor. Înseamnă că eu să am așa următorul sistem. X plus Y este egal cu 60. Iar raportul înseamnă că vârsta tatălui X împărțit la Y va fi de 2,75. Așa. Din prima ecuație, hai să facem metoda substituție, să fie 60 minus Y și înlocuim în ecuația numărul 2. 60 minus Y supra Y este egal cu 2,75. Prima x egal cu 60 minus y nu se schimbă. A doua o să mulțim în cruce și o să avem 60 minus y egal cu 2,75 y. Și pe acest y îl trec după egal, o să am că un y plus 2,75 y o să fie 3,75 y egal cu 60. Iar x va fi egal cu 60 minus y. Hai să vedem cât o să fie y. Y va fi egal cu 60 împărțit la 3,75. Iar x va fi egal cu 60 minus y. Acum y noi trebuie să-l împărțim. Asta înseamnă că, de fapt, eu o să am 60 împărțit la 3,75, o să fie 6.000 împărțit la 375. Și hai să împărțim undeva în coloniță. 6.000 împărțit la 375. Câte ori am 1? 375. Facem scăderea, împrumutăm, avem 5. Partea aceasta ne rămâne 9 minus 7. O să rămână 2. Și avem 5 minus 3, 2. Și îl coborâm pe 0. Hai să intuim. 10 n-are cum. 9 n-are cum că 9, 3, 27, 8 n-are cum că e 24, 7, să vedem dacă ar fi 7. 7 ori 300 ar fi 2100, dar 775 o să fie mai mult. Dar încercăm, de exemplu, 6. Ia să încercăm 6, să vedem. 6 ori 5, 0, 3 minte, 6 ori 7,
42, cu 3 de minte 45, 5 scriem 4 minte, 6 ori 3, 18, cu 4 de minte 22. Deci observăm că Y este 16. Înseamnă că vârsta fiului la momentul de față este 16 ani. Înseamnă că tatăl nostru o să aibă 60 minus 16, asta o să fie 44 de ani. Acum, punctul B ne întreabă pe noi câți ani în urmă tatăl era de 3 ori mai mare ca fiul. Adică cumva om avea așa următoarea ecuație. Deci dacă scădem, hai să scădem X ani și raportăm la cel la 16 minus X. Iată, acum raportul ăsta trebuie să fie 3. Adică trebuie să mai rezolvăm o ecuație. Înmulțim în cruce, înseamnă că 44 minus X este egal cu 3 pe lângă 16 minus X. Sau 44 minus X va fi egal cu 48 minus 3X. X și trecem în stânga. Înseamnă că am minus X plus 3X egal cu 48 minus 44. De unde am că 2X este egal cu 4, X egal cu 2. Când împărțim la 2 aici, respectiv cu 2 ani în urmă, adică când tatăl meu avea 42 de ani, iar fiul avea cu 2 ani în urmă 14 ani, raportul vârstelor lor era de 3, adică tata era de 3 ori mai mare ca fiul. Iată, asta a fost problema numărul 5. Acum ștergem un pic tabla. Voi puteți face o pauză de 20 de secunde. Deci, trecem la problema 6, problema de geometrie. Spune că raza cercului circumscris unui triunghi dreptunghic are lungimea de 13 cm. Iar diferența lungimilor catetelor este egală cu 14 și se află area triunghiului. De fapt, problema aceasta nu are nevoie de desen. Pentru că voi trebuie să cunoașteți, dacă nu cunoașteți, vă spun eu, ipotenuza triunghiului dreptunghic este diametrul cercului circumscris triunghiului dreptunghic. Asta înseamnă că dacă raza mea la mine este de, cât la noi ne spune 13, da? Raza e 13, atunci diametrul acestui cerc, care este ipotenuză, iată, eu o să fac pur și simplu triunghiul să-l vedeți. Iată, aceasta, hai să fie ca la formulă, cum voi știți, că A la a doua plus B la a doua egal cu C la a doua. Deci, acest C la mine o să fie două raze. Sau o să fie 2 înmulțit cu 13 și va fi 26 de centimetri. Iată ce știm noi. Știm că diferența lungimilor catetelor este egală cu 14. Hai să vedem în general cum o să arate chestia asta. Înseamnă că, hai să spunem, din cea mai lungă minus cea mai scurtă, asta o să fie 14 cm. Am scăzut din cateta mai lungă, cateta mai scurtă, mi-a dat 14. Iar noi am putea acum să exprimăm una din catete prin cealaltă. Adică noi am putea cumva prin A să le exprimăm prin B. Tot conform teoremei lui Pitagora. Iată, teorema lui Pitagora aici o avem. Ia uitați-vă, A la a doua cu cât o să fie egal la noi? A la a doua o să fie egal cu C la a doua minus B la a doua. Adică de aici reies că A este radical din C la a doua minus B la a doua. Sau A va fi egal cu radical și C-ul meu o să fie 26 la a doua, da? 26 la a doua minus B la a doua. Și atât acum am să introduc în această ecuație care scrie că diferența catetelor este 14 pe acest A. Respectiv o să am așa. B minus radicalul ăsta din 26 la a doua minus B la a doua egal cu 14. Pe acest 14 îl trecem în partea stângă, radicalul îl trecem în partea dreaptă. Cu ce scop? Cu scopul de ridicat la puterea a doua și respectiv de a scăpa de acest radical. Adică o să am așa, B minus 14 egal cu radicalul ăsta meu din 26 la a doua minus B la a doua. Și ridicăm ambele părți la a doua.
ridicăm la a doua ambele părți. Partea asta să avem formulă de calcul prescurtat, care de obicei este dată în anexă, adică să fie b la a doua minus 2 mulțit cu b și mulțit cu 14 să fie 28b, așa, plus 14 la a doua, care este 196. Să obțin chiar să lăsăm și 14 la a doua, nu-i problemă. Așa, este egal. Dar aici radicalul dispare, vom avea 26 la a doua minus b la a doua. Și observăm că o să avem o ecuație de care? De gradul 2. Iată, îi trecem pe toți în stânga. O să am un b la a doua și plus celălalt b să fie 2b la a doua minus 28b. Ăsta e 8 la mine, adică nu vă mirați. Și acum să vedem 26 la a doua cât e? 26 mulțit cu 26. 6 ori 6 va fi 6 treimite, 216 cu 52. 736. Hai să mai verificăm. 6 ori 6 e 36, 6 scriem 3 minti, 6 ori 2. 6 ori 2 12 e 15. Înseamnă că domn profesor n-a fost atent, dar bravo că voi sunteți. Va fi 676, da? 26 la 2. 26 la 2 e 676. Și acum avem 196 minus 676. Adică ai 676, de fapt minus 196, dar noi spunem semnul minus. Împrumutăm, 17 minus 9 să fie 8, aici rămâne 5, 48. 17 minus 9, 8. Așa, deci minus 480 este egal cu 0. Putem să împărțim această ecuație la 2. Vom avea b la a doua minus 14b minus 240 egal cu 0. Înseamnă că delta va fi egal cu 14 la 2, deja noi am spus că este 196, plus 4 înmulțit cu 240 egal cu 196 plus 400, 960 și va fi egal cu 6. 9 plus 6 este 5, 1 în minte, avem 1156. Asta este delta. Hai să vedem dacă acest număr se descompune, că noi avem după aceasta de extras radical din delta, avem de calculat, semn de întrebare. E ceva cu 6 probabil. Hai să verificăm, să-l descompunem pe acest 1156, după asta să înțelegem. Se împarte la 2, se împarte. O să fie 500. 156 la 2 o să fie 78. Se mai împarte odată la 2, va fi 250. 78 împărțit la 2 o să fie 78 împărțit la 2, 35, 39, 250 cu 39, 289. Așa. Și pare-mi că 289 asta se împarte la 17. O să fie 1 și 139. Ia stați. Deci 17 ori 17. 7 ori 7. Asta pare mi că noi o să tăiem din filmuleț bucățica asta. Îmi pare că e 34 la 2, da. Dacă ceva poți să tăi secvența sau nu e calculezi aici? Eu de când îți fac seama. E 17 așa? Da, e 17 și 34. Da, tot. Deci, radical în 1156 o să fie 34.
Înseamnă calculăm acum B1 și B2. Radical din delta e 34, deci B1 va fi egal cu 14 minus 34 pe 2. El este negativ, acest număr. Pe mine mă interesează numerele pozitive pentru că noi totuși calculăm lungimi. Lungimile sunt negative. Înseamnă că B2 va fi egal cu 14 plus 34 pe 2, va fi 48 pe 2 și va fi 24 de centimetri. Înseamnă că B-ul meu, una din catete, că acest B, este 14 cm. Eu știu că diferența lor, B minus A, este 14. Înseamnă că acest B minus A o să avem următoarea relație. 24 minus A egal cu 14, de unde A va fi egal cu 24 minus 14, va fi 10 cm. Deci dimensiunile acestui triunghi este următorul. 10, 14, respectiv 26 de centimetri pătrați. Asta a fost la noi problema numărul 6. Deci tot așa, avem B24, eu aici am scris 14, neatenție, dar noi am calculat că B este 24, cealaltă este 10. Ca să putem calcula, pentru că ei vor la noi să calculăm și area triunghiului, pentru că aceste două catete sunt reciproc perpendiculare, voi știți că area triunghiului dreptunghi ca să seme produsul catetelor. Adică să ai 10 înmulțit cu 24 pe 2, simplificăm, rămân 12 și va fi egal cu 120 de centimetri pătrați area acestui triunghi dreptunghi. Haideți să trecem la următoarea. Uitați-vă așa, am de calculat punctul 7 deja. Ăsta a fost 6 la noi. Acum punctul 7. Îi dat așa o mulțime. A este egal cu x care e natural, unde 3x minus 10 este mai mic sau egal ca 0. Deci eu trebuie să rezolv în primul rând inecuația 3x minus 10 mai mic sau egal ca 0 și respectiv este o inecuație de gradul 1. Am că 3x este mai mic sau egal ca 10. După asta împărțim la 3 tot chestia asta, înseamnă că x nostru o să fie mai mic sau egal ca 10 treimi. Și facem axa. Facem axa. 10 treimi îl punem cu punctișor plinuț. 10 treimi. Și hai să fie aici, să fie 0. Înseamnă că la noi toate numerele mai mici ca 10 treimi, hașurăm în partea stângă. Și noi trebuie să aflăm cardinalul acestei mulțimi. De specificat că sunt naturale. Adică eu trebuie să aleg pe acest interval toate numerele naturale. 0. 10 treimi, asta e 3 întreg și 3 în perioadă, apropo. Așa. Înseamnă că între 0 și 3 întreg și 3 în perioadă o să fie următoarele numere naturale. 0, 1, 2 și 3. Adică mulțimea mea aceasta A, dacă să enumerăm toate elementele nu prin proprietate, o să aibă 0, 1, 2, 3. Și noi trebuie să aflăm cardinalul lui A. Dar cardinalul unei mulțimi, vă știți că sunt numărul de elemente a mulțimii. Și câte elemente are? 4 elemente. Iată, asta este problema 7. Trecem la problema numărul 8. La problema numărul 8 avem în felul următor. Avem două funcții. Avem funcția f de x este egal cu 2x plus a. Avem g de x este egal cu 3 2 x minus b. Și avem punctul lor comun sau punctul de intersecție, punctul A, care are coordonatele 1 și 5 2. 1 și 5 2. Respectiv, eu trebuie să determin A și B. Uitați-vă, dacă e punct comun, înseamnă că și f de 1 e egal cu 5 2 și g de 1 este egal cu 5 2.
Iată, noi trebuiască să rezolvăm acest sistem de ecuații. Sau să luăm fiecare parte, să-l determinăm din prima ecuație pe A, iar în a doua ecuație, când o să facem locuirea, să-l determinăm pe B. Haideți să o șterg un pic aici. Problema numărul 7, sper că ați reușit să o scrieți. Și haideți să gândiți un pic. Uitați-vă, înseamnă că în loc de x eu am să locuiesc la mine pe 1. Cel mai probabil o să am 2 plus a egal odată cu 5 doimi. Și o să-l determinăm pe a. După asta, în loc de g, în loc de x la funcția g de x, o să înlocuiesc pe 1 și voi avea tot 5 doimi. Deci, f de 1 înseamnă că să am 2 mulțit cu 1 plus a este egal cu 5 doimi. Înseamnă că a va fi egal cu 5 doimi minus 2. Aducem la același numitor comun, adică pe 2 îl fac ca 4 pe 2 și vom avea 5 doimi minus 4 doimi. Respectiv, a va fi egal cu o doime. În mod analogic, introducem, iată aici, în g de x pe 1, înseamnă că să am 3 doimi înmulțit cu 1 minus b este egal cu 5 doimi. Asta înseamnă că acest minus b va fi egal cu 5 doimi minus 3 doimi. Sau minus b va fi egal cu 2 doimi, care e 1. Iar dacă minus b este egal cu 1, b va fi egal cu minus 1. Și iată, respectiv, punctul 8 este rezolvat. Hai să verificăm dacă într-adevăr așa este. Avem soluție aici, 36. Deci A este o doime, B este minus 1, iar la 7, într-adevăr, cardul este de 7. De 4, 4, 4, 4. Geometrie. Deci, rezolvăm acum problema numărul 9. În problema numărul 9 ne spune așa că CD este bisectoarea unghiului C, e un triunghi dreptunghic în A, respectiv avem că AB, o catetă, este egal cu cealaltă catetă plus 6. Evident că desenul este unul schematic. Haideți să-l notăm pe AB cu X. Să notăm pe AB cu X. Înseamnă că AC la mine o să fie X minus 6. X minus 6. Iată, îl trecem 6 după egal. Și să aplicăm teorema Pitagora pentru că avem BC și să determinăm cât o să fie până la urmă AB și AC. Deci, după teorema Pitagora, AB la a doua plus AC la a doua este egal cu BC la a doua. BC la a doua. Înseamnă că am X la a doua plus X minus 6 la a doua egal cu 30 la a doua. Aplicăm formula aici, o să am X la a doua minus 12X plus 36 minus 900 este egal cu 0. Am trecut nostru partea aceasta, observăm că am 2x la a doua minus 12x minus 864 egal cu 0. Împărțim ecuația la 2, obținem x la a doua minus 6x minus 432 egal cu 0. Calculăm delta, delta va fi egal cu b la a doua, va fi 36 la 36 plus, iar aici să am 4 mulțit cu 432, o să fie 1600, 1724. 1724 va fi egal cu 1728, domn profesor. Va fi egal cu 1764. Iar radical din delta, radical din acest 1764 o să fie 42. Hai să verificăm dacă este adevărat. Da. Acum calculăm x1 și x2. x1 va fi egal cu 6 minus 42 pe 2, e mai mic ca 0,
înseamnă că nu ne aranjează că x-ul ăsta este lungimii, iar x2 va fi egal cu 6 plus 42 pe 2, va fi 48 pe 2 și va fi 24. Înseamnă că AB la mine o să fie 24 de centimetri, iar AC, care este cu 6 mai scurt decât AB, o să fie 18 cm. AC va fi 18 cm. Acum noi, după datele problemei, trebuie să aflăm lungimea bisectoare. Cine este bisectoare? Respectiv, să aplicăm teorema bisectoare. Și iată avem așa un raport. Evident că să notăm întâi pe acesta, pe AD cu Y. Nu notăm cu X, că X a fost folosit. Înseamnă că BD la mine o să fie, cât era AB? 24. Înseamnă că BD o să fie 24 minus Y. Împreună că le ne obținem 24. Și atât avem relația, se numește teorema bisectoare, avem că AD către BD va fi egal cu AC către BC și înlocuim tot ce avem noi în acest raport. Adică noi avem așa, AD la mine o să fie Y, îl punem aici, Y, către BD care e 24 minus Y, va fi egal cu AC, care noi l-am calculat, este 18, către 30. Le mulțim în cruce, putem întâi simplificăm prin 2, adică să avem că aici o să fie de fapt prima fracție egală cu 9 către 15. Și le mulțim în cruce, adică să am 15y egal cu 9 pe lângă 24 minus y. Minus y, aici o să fie 24. 15y va fi egal cu 9 înmulțit cu 24 minus 9y. 9y îl trecem în partea stângă, îl adunăm cu 15 și avem că 24y este egal cu 9 înmulțit cu 24. Deci observăm că y este egal cu 9. Deci AD este 9. Pe AC îl cunoaștem, este 18. Acum putem să-l calculăm pe DC, care în triunghiul DAC este ipotenuză. Și conform teoremei Pitagora, DC va fi egal cu AD la a doua plus AC la a doua. Adică DC la a doua va fi egal cu 9 la a doua plus 18 la a doua. DC va fi la a doua egal. Pe 18 putem să scriem ca 9 înmulțit cu 2, adică să fie 9 la a doua, plus 9 la a doua, înmulțit cu 2 la a doua. Înseamnă că DC va fi egal cu 9 la a doua, și mă uit, câți din 9 am la a doua? 9 la a doua plus 4 din 9 la a doua, o să fie 5 din 9 la a doua. Și dacă punem radical în ambele părți, reies că DC va fi egal cu 9 radical din 5 centimetri. Iată, asta este lungimea bisectoare. Trecem la următoarea problemă, problema numărul 10. Trebuie să aducem la o formă mai simplă următoarea expresie. A este egal cu radical din 2 plus radical din 3 supra radical din 2 plus minus radical din 3 minus radical din 2 minus radical din 3 către radical din 2 plus radical din 3. Hai să începem a face transformările. Primul pas ce o să facem, o să ducem la același numitor comun. Observăm că numitorul comun o să fie produsul acestor doi radicali. Și o să pun într-un singur radical. Să am 2 minus radical din 3 pe lângă 2 plus radical din 3. Fracția aceasta o amplificăm cu 2 plus radical din 3 sub radical. Înseamnă că să ai radical din 2 plus radical din 3 la a doua minus radical din 2 minus radical din 3 la a doua, că amplificăm cu radicalul din 2 minus radical din 3. Egal, jos observați că avem diferența pătratelor, o să fie radical din 2 la a doua minus radical din 3 la a doua,
Iar sus, radical din pătrat e modulul expresiei 2 plus radical din 3 minus modulul lui 2 minus radical din 3. Ambii moduli sunt pozitivi. Înseamnă că eu pot să scriu fără modul, o să fie 2 plus radical din 3 minus 2 plus radical din 3 pentru că am minus în față la toată expresia. Iar jos vedeți că am radical din 4 minus 3, radical din 1. 2 cu 2 se reduc, radical din 1 e 1 și împărțirea la 1 nu are sens, înseamnă că o să am 2 radical din 3 total. Așa. Haideți acum trecem la punctul 11. Întâi de toate am să ștergem tabla. Repede 2 minute. Ștergem problema nouă. Problema numărul 11 de fapt tot este o problemă de geometrie. Respectiv, până când eu șterg tabla, putem să citim odată, voi să ascultați atent. O prismă patrulateră regulată are area laterală egală cu 240 de centimetri pătrați. Ce înseamnă asta că e patrulateră regulată? Înseamnă că la baza acestei prisme este un pătrat. Un pătrat. Toate laturile, când spunem regulat, figura de la bază trebuie să aibă toate laturile și toate unghiurile egale. Dacă spun prismă triunghiulară regulată, asta înseamnă că la bază stă un triunghi echilateral. Dacă spun pentagonal, înseamnă că stă un pentagon regulat, care are toate laturile și toate unghiurile egale. De obicei, la clasa 9 mai mult lucrăm cu triunghiulare și respectiv patrulatere regulate. Respectiv, area laterală 240, iar area totală 312. Să aflăm lungimea laturii bazei prismei. Asta e gen de problemă care, iar din nou, noi nu avem nevoie de desen. Adică noi l-am putea face schematic pentru a ne aminti formulele, dar noi o să rezolvăm această problemă, iar din nou prin ecuații și sistem de ecuații, dacă o să fie nevoie. Așa. Hai să o vedem. Area laterală. Area laterală este 240 de centimetri pătrați. Iar area totală este 312 centimetri pătrați. Respectiv trebuie de aflat latura bazei. Latura bazei să o notăm cu X. E latura unui pătrat. Așa. Area laterală, voi știți că asta să fie înălțimea înmulțit cu perimetrul bazei. Pentru că baza mea este un pătrat, înseamnă că o să am H înmulțit cu 4X va fi egal cu 240 de centimetri pătrați. Unitățile de măsură de obicei le scriem doar la urmă. Iar area totală o să fie area laterală, care e H înmulțit cu 4X plus două area ale bazei. Asta înseamnă că o să fie 2 X la a doua egal cu 312 centimetri pătrați. Ia uitați-vă atent. H înmulțit cu 4X este 240. Adică eu aș putea să înlocuiesc în loc de acest H înmulțit cu 4X 240 și aș avea 2X la a doua plus 240 egal cu 312. Sau acest 240 îl ducem după egal. Și o să fie 312 minus 240. Respectiv aici H înmulțit cu 4X egal cu 240. În mod normal el nu ne trebuiește nouă. Pentru că noi trebuie să aflăm doar latura pătratului. Respectiv, mi-e suficient ca să las pe X din a doua ecuație. Că aș lua a doua ecuație aparte, aș dea că 2X la 2 egal cu, aici o să am 72, diferența aceasta, înseamnă că X la 2 va fi egal cu 36, să împărțim la 2 ambele părți. Și respectiv ce număr la 2 ne dă 36? 6 și minus 6, dar pentru că X la mine este lungime, o să aleg doar pe cel de 6. Deci latura pătratului la mine este 6 cm. Iată așa o problemă scurtă, dar
presupune că voi știți a face sisteme, a lucra cu ecuații. A rămas problema 12, să o descifrăm. Hai, eu am să o citesc. Să se afle raportul a două numere reale, nenule, știind că raportul dintre produsul numerelor și suma pătratelor numerelor este egal cu 0,3 sau 3 pe 10. Putem să o scriem ca fracție. Aici o să avem nevoie de formule de calcul prescurtat pe care voi le învățați în clasa 7-a. Aia cu pătratul sumei, pătratul diferenței și diferența pătratelor care l-am utilizat și la punctul numărul 10, apropo, pe toate trei. Raportul două numere reale. Deci hai fi A și B, două numere reale, nenule. Asta înseamnă că am A către B, trebuie la aflat. Știind că raportul dintre produsul numerelor, adică A mulțit cu B, către suma pătratelor numerelor, adică A la a doua plus B la a doua, egal cu 3 supra 10. Egal cu 3 supra 10. Asta ce înseamnă? Eu pot să schimb acest raport cu locul. Spun că de fapt ai A la a doua plus B la a doua către A supra B egal cu 10 pe 3. Desigur, eu pot să le inversez. Așa. Haideți acum să desfacem această fracție în două fracții. Adică scriu că asta e A la a doua către AB plus B la a doua către AB va fi egal cu 10 pe 3. Pentru că numerele sunt nenule, eu pot simplific să am A către B plus B către A egal cu 10 către 3. Eu am de aflat A către B, adică suntem aproape. Ia uitați aici, la două fracții, eu tot am nevoie ca să fie A către B, adică trebuie să inversăm numărul. Să am A către B plus 1 către A către B este egal cu 10 către 3. Și iată eu acum am să mă uit la acest A către B la un tot întreg. Haideți să-l notăm acest tot întreg, să-l notăm cu X. Adică să notăm aici undeva că A către B să fie un X la mine și să le termin pe acest X. Adică o să am așa, ecuația o să fie următoarea. X plus 1 către X egal cu 10 către 3. Și acum o să aducem la același numitor comun, înseamnă că aici o să amplificăm fracția asta cu X, că aici e X pe 1. O să am X la a doua plus 1 către X egal cu 10 către 3. Și acum o să mulțim în cruce. Asta înseamnă că X la a doua plus 1 îl mulțim cu 3 și X îl mulțim cu 10. Vom avea că avem 3X la a doua plus 3 egal cu 10X. Sau dacă îl trecem pe X în partea stângă, o să am că 3X la a doua minus 10X plus 3 este egal cu 0. Aflăm delta. Delta o să fie 100, că e B la a doua, minus 4AC, o să fie 4 mulțit cu 3, 12 și mulțit cu 3, 36, adică să fie minus 36, va fi egal cu 64. Înseamnă că odată X tău va fi egal cu 10 minus, dar radical în delta, radical în 64 o să fie 8, către 2A, către 2 mulțit cu 3, adică o să fie 2 către 2 înmulțit cu 3 sau va fi o treime. Adică odată raportul nostru X o să fie o treime, dar odată, hai să fie X1, odată raportul nostru o să fie 10 plus 8 către 3, 2 mulțit cu 3, va fi 18 pe 6 și va fi 3. Adică noi avem două posibilități ca raportul nostru să fie. Odată o să fie o treime și odată 3, adică răspuns
A către B ori este o treime, ori A către B este 3. Am două soluții. Iată, cam asta a fost testul nostru, a fost de nivel ridicat, dar sper că ați înțeles foarte multe lucruri. Dacă ceva reveniți la el și mersi pentru atenție, sper că ți-a fost util. La revedere!